Compot cu aromă de Crăciun, preferatul meu din această perioadă. Avem nevoie de 2 litri de apă, o portocală, un măr, merișoare, scorțișoară, cuișoare, zahăr brun pentru că este mai aromat și lăsăm totul la fiert. Da, putem să lăsăm cratița asta pe aragaz. De unde am luat-o? De la China de Po și a costat 24 de lei. Și ea pe piață este 180 de lei. Gândiți-vă cât de bine arată un vin fiert în această cratiță. La China de Po găsiți cel mai mic preț de pe piață, pentru că produsele sunt din import direct. La fel ca majoritatea produselor din China de Po. De aia sunt ieftine. Dar trebuie să vă grăbiți pentru că se vând ca pâinea caldă. La fel ca toate aceste platouri care sunt 10 lei, 11 lei, seturi de pahare la 23 de lei, tot felul de platouri, seturi de fructiere. Bine, și hai să nu vorbim doar despre obiecte din sticlă. Mai bine vorbim despre extra discounturi. Sau și mai bine, despre cadouri surpriză. Sau și mai bine, despre zecile de mii de idei de cadouri. Da, la preț de angro, chiar dacă tu vii să cumperi la bucată. Și dacă nu poți ajunge aici, pe chinadepo.ro, perioada de Black Friday durează până la finalul lunii noiembrie, de unde curg non-stop comenzile și sunt livrate în cel mai scurt timp. Cât am vorbit cu voi, s-a făcut și compotul. Salvați rețeta pentru a nu o pierde și vă așteptăm la China de Po!